aceste cuvinte ți le dedic ție, mamă. Tu, care mi-ai dat viață, care m-ai crescut, ai avut grijă de mine. Știi temerile, durerea, speranțele, visele și idealurile. Tu ești singura care știe cum să mă alinie atunci când mă doare, cum să mă îmbărbătezi atunci când mai am încredere în mine. De ziua scumpă care vine, eu îți urez noroc și bine, mărgăritare în calea vieții, succes în anii tinereții, și pe aripa primăverii primește dragostea și dorul. Aș dori să te iubesc mereu, să-ți mângâi cu mâna mea cea mică, bluza mirosind alevanțică, mamă, când mă strângi la pieptul tău. Dacă n-ai fi, dacă n-ai zâmbi, dacă n-ai exista, dacă n-ai cânta, nici viață n-ar fi, nici noapte, nici zi, nici pești pe pământ, nici soare, nici vânt, nimic n-ar fi, fără tine, să știi. Un zâmbet, o floare, o rază de soare, o casă, o masă, o viață frumoasă, de-o mare iubire mereu să ai parte, și o viață întreagă să-ți pară la mulți ani de 8 martie. Poate că pentru lume tu ești numai o persoană, dar pentru mine ești întreaga lume, te iubesc. Închid ochii și simt parfumul hainelor tale, simt căldura brațelor tale, răceala mânii pe fruntea fierbinte, mă liniștește glasul tău, mă încalcă energia ta, mă mângâie blândețea ta, mă face mai mare dragostea ta. Prima dată când am deschis ochii, te-am văzut pe tine, mamă. Acum că am mai crescut, sunt fericită că mi-ai dat viață și vreau să-ți mulțumesc. Te iubesc și îți urez un sincer la mulți ani, mamă. Ce sunt azi? Ea mi-a dat naștere, m-a crescut și m-a învățat să iubesc. Nu există cuvinte care să o descrie. Te iubesc, mamă, la mulți ani. Mamă, pentru tot ce ai făcut, faci și vei face mereu pentru mine, vreau să-ți mulțumesc. Și poate că nu ți arăt și mai ales nu îți spun asta în fiecare zi, dar te iubesc mai mult ca pe oricine în lumea asta. E puțin să fii o floare, e naiv să fii o stea, e absurd să fii crăiasă, dar mamă, e ceva. Dumnezeu nu a putut fi pretutindeni, așa că a creat mamele. Mâna care mișcă leagă nu e mama care conduce lumea. Tot ce sunt sau sper să devin îi datorez îngerului care este mama. O mamă nu este o persoană pe care să te sprijin, ci o persoană care face sprijinul necesar. O mamă e acea persoană care poate lua locul oricui, dar nu poate fi înlocuită cu nimeni. Mama este numele lui Dumnezeu pe buzile și inimile copiilor. Adevărata mamă nu este cea care îți dă viață, ci bună creștere. Inima de mamă e singurul loc din lume unde vă puteți refugia, chiar când părul vă e cărut. Ferice de aceea cărora le mai trăiește mama. Mama a fost prima mea întâlnire cu un înger. Este o ființă minunată, față de care vom rămâne întotdeauna datori. Mamă! Inima mamei este un adânc abis la capătul căreia găsești de fiecare dată iertare. Poate că pe nimeni nu chinuim atât de mult ca pe propria noastră mamă. Mamele au o vârstă unică. Nu există mame tinere, mame bătrâne, mame frumoase sau urâte. Există doar mama. Mama este începutul tuturor începuturilor. Ca un bobocel de floare, să trăiești în sărbătoare. Ca o floare înflorită, să te simți mereu iubită. Ca un fir de iarbă fină, să fii scăldată în lumină. Ca o cingășă orhidee, să rămâi mereu femeie. Pentru ziua ta, mămică, ți-am cules un ghioce. Cât de mică vezi, cuprinde toată primăvara în ea. Dar ca dragostea să o simți, cum în inimioară îmi crește, lângă ghioce, te rog în sărut acum primește.